stimați prieteni, sunt Cătălin Vasile și vă spun bine ați venit la o nouă ediție a emisiunii Realitatea la zi. Iată-ne din nou față în față cu dumneavoastră, noi vă salutăm de aici, de la București și vă spunem un mulțumesc din inimă pentru timpul pe care îl petreceți cu noi în seara aceasta și vă mulțumim că, așa cum ne-ați obișnuit de fiecare dată, ne-ați urmărit, ne-ați promovat și mai mult ne-ați recomandat și prietenul dumneavoastră. În seara aceasta vom discuta despre o temă pe care deja o vedeți foarte prezentă în spațiu public, o temă care ne-a atras atenția în anul trecut și, bineînțeles, anul acesta. Așa că noi aici am intitulat-o în mod generic creștinul între distanțarea de oameni și apropierea de Dumnezeu. Pentru a putea aborda această temă, am ales un invitat deosebit, un prieten al emisiunii noastre și îi spunem un bun venit domnului Vasile Bănescu, purtătorul de cuvânt al Patriarhiei Române. Bine ați venit, domnule Bănescu! Bine v-am găsit, domnule Vasile! Mă bucur foarte mult să spun, chiar dacă suntem spre sfârșitul lunii, la mulți ani din toată inima, atât postului dumneavoastră și celor care ne urmăresc, tuturor un an mai senin, mai blând, mai bogat în împlinirea dorințelor noastre frumoase și adânci, un an în care să lăsăm în urmă noua normalitate și să revenim la ceea ce cu adevărat înseamnă normalitate. Vă mulțumim foarte mult pentru urări. Vă mulțumim că ați onorat invitația noastră și de data aceasta. Vă considerăm un bun prieten al nostru și, bineînțeles, ne dorim ca anul acesta, prin ajutorul lui Dumnezeu, să putem face mai multe emisiuni, să abordăm diverse teme și mai mult împreună să ne ducem credința aceasta pe care o avem fiecare până la, știu eu, venirea mai curând sau mai târzie a Domnului Hristos, așa că fiecare dintre noi cu microfonul în față, cu camera de la vedere, să ne ducem la îndeplinire misiunea la care am fost chemați. Aceea de a fi o mărturie vie și o prezență în spațiu public prin mărturisirea Evangheliei până la urmă. Știu că faceți asta și telespectatorii vă cunosc. Sunteți un mărturisitor atât în scris, atât cu camera de luat vedere și cu microfonul și noi vă urăm de asemenea succes în misiunea aceasta. Mulțumesc foarte mult, să ne ajute Dumnezeu să ne împlinim datoriile, împlinind voia Lui prin această împlinire a datoriilor noastre. Slavă Domnului! În seara aceasta aș vrea să abordăm tema aceasta care ne-a dat foarte multe bătăi de cap. S-a tot vorbit anul trecut despre distanțarea de oameni, distanțare socială, distanțare fizică și apoi, bineînțeles, nevoia aceasta a omului de a se apropia de Dumnezeu. Și aici vorbim participarea la serviciile bisericești, la diverse sărbători, pelerinaje, împărtășanie, le vom trata pe fiecare. De ce? Pentru că anul trecut am văzut cu toții schimbarea aceasta de paradigmă, o schimbare care ne-a afectat, să spunem, în mod dramatic, atât modul de viață, cât și modul de închinare al fiecăruia, indiferent de confesiunea din care facem parte, cu toții am simțit și simțim în continuare aceste schimbări. Așa că putem spune că anul 2020 a fost un an care ne-a afectat modul în care privim viața, modul în care privim comunitatea din care facem, frații și surorile noastre în credință și apoi, bineînțeles, apropierea noastră de Dumnezeu. De ce spun lucrul ăsta? Pentru că urmează un an. De fapt, l-am început deja anul 2021 și, după cum se pare, criza aceasta continuă, nu știm cât. Așa că e o zbatere, spuneam așa, în spațiu public, în viața fiecare dintre noi. Oamenii au ajuns, poate unii dintre ei, la limita aceea suportabilității în ceea ce privește restricțiile și, bineînțeles, deznădejdea, care asta cred că la un moment dat este atât de nocivă încât ne macină încetul cu încetul și până la urmă ne afectează în mod, să spunem, foarte dur viața noastră duhovnicească. Și aici vreau să vedem cât de mult viața noastră ne-a fost afectată și apoi în special viața duhovnicească. Au fost câteva momente în 2020, momente care ne-au lovit așa, ne-au izbit, aș spune mai bine, și ne-a afectat în mod direct. Și aș vrea doar să amintesc câteva și apoi trecem la întrebări. În primul rând,
Dacă ne aducem aminte, pe la începutul pandemiei, atunci când s-a deschis acea perioadă de stare de urgență, a început cu o decizie de a închide bisericile. A fost o închidere care ne-a durut pe toți. N-am știut cum să reacționăm. Au fost reacții destul de controversate. Mai mult, autoritățile au comunicat foarte puțin și atunci când a făcut-o într-un mod destul de defectuos, aș spune eu, a afectat mult înțelegerea în spațiu public. O altă problemă care a apărut tot în perioada aceasta a fost sărbătoarea de Paști, dacă vă aduceți aminte, da, sărbătoarea Învierii a fost iar o perioadă în care a creat tensiune și emoție și o să mereu vorbim despre lucrul acesta. Apoi vorbim despre împărtășanie și aici spune că a fost poate cel mai dureros moment pe care l-a avut biserica, credincioșii, atunci când autoritățile au încercat într-un mod, să spunem așa, lipsit de tact, să impună în dogmatica bisericii, în practica de zi cu zi a bisericii, bineînțeles, apoi pelerinajele și nu în ultimul rând, chiar vreau să discutăm și despre treaba aceasta, despre atacurile furibunde. Deci, dacă a fost cineva vinovat anul trecut pentru tot rău întâmplat în România, se știe cine. Biserica Ortodoxă Română și, în general, Biserica, împreună cu Părintele Patriar, deci au fost așa, iar atacurile au fost destul de prezente. Asta este contextul de la care pornim, așa că, uitându-vă la ceea ce a fost, vedem starea prezentă. Cum vedeți dumneavoastră și cum credeți că, totuși, Biserica a mers mai departe, în ciuda acestor probleme? Biserica va merge mereu mai departe, pentru că are de parcurs un drum, un drum pe care Hristos însuși, Dumnezeu însuși, l-a deschis bisericii, adică ni l-a deschis nouă. Nu-mi convine niciodată să văd această confuzie care se consumă în spațiul nostru public, într-un spațiu mai degrabă al monologurilor paralele decât al dialogului, anume confuzia dintre biserică, care este comunitatea, care este în realitate și în esență comunitatea tuturor celor care cred în Hristos, dincolo de confesiune, care îl mărturisesc pe Hristos, comunitatea celor care nădăjduiesc datorită credinței în Hristos, comunitatea celor care iubesc și își revarsă dragostea lor, datorită dragostei pe care o poartă lui Hristos. Așadar, biserica este această comunitate de oameni vii, de oameni în carne și oase, de oameni cu vieți personale, de oameni afectați, de oameni striviți, de oameni înjurați, de oameni batjocoriți, dar de oameni care, deși știu să cadă în genunchi rugându-se, știu să se și ridice pentru a mărturisi credința în Hristos. Această comunitate de oameni vii este biserica și această comunitate nu trebuie confundată cu ceea ce unii din spațiul public indică a fi Biserica Ortodoxă Română, Patriarhia Română, administrația bisericească. Firește că dimensiunea administrativă este și ea prezentă în orice confesiune religioasă, dar biserica, când vorbim despre biserică, le-aș aminti celor care o critică să se gândească că, de fapt, cultele religioase, biserica, generic vorbind, antrenează cea mai amplă parte a societății din România, cel puțin, dar în general din orice societate în care domină omul credincios. Harta Europei nu e o pată albă de ateism, așa cum cred unii sau visează în mod inadecvat la realitate. Nu, Europa autentică este Europa creștină, deși multora nu le mai convine lucrul acesta. Deci, în acest context, anul prin care am trecut și pe care dumneavoastră l-ați punctat cu câteva lucruri pe care le-am îndurat cu toții, a fost un an al strivirii noastre, a tuturor, aș spune,
credincioși și necredincioși, pentru că numai un om fără simțul realității s-ar fi putut simți bine într-un an în care ni s-au blocat foarte multe lucruri din viețile personale, din viața instituțiilor. Toți am avut de suferit, așadar inclusiv biserica, cultele religioase au fost foarte afectate. A fost un an în care, paradoxal, ne-am și îmbogățit însă cu o experiență. Și din această perspectivă, eu aleg să cred că anul acesta, 2021, va fi un an pe care îl vom parcurge, aș spune, mai înțelept, în orice caz mai inspirat, pentru că avem deja o experiență. E o experiență pe care sper că nu o vom rata, e o experiență de suferință, o experiență care s-a materializat în viața noastră prin acele restricții pe care le-ați menționat. Trebuie să fi învățat ceva din toate aceste lucruri, inclusiv cei care s-au raportat critic și, bineînțeles, inutil critic la biserică, ignorând faptul că biserica, alături de stat, este întotdeauna un element sine qua non. Sunt gânditori care au observat lucrul acesta. Un stat din care ar lipsi biserica, din care ar lipsi cultele religioase, ar eșua într-un autoritarism care l-ar conduce pe el însuși la o situație critică. Biserica este partenerul care are menirea să scoată în evidență, în discursul public, în spațiul public, dimensiunea morală, spirituală a lucrurilor. Nu ne putem imagina o lume încremenită total în orizontalitate. Noi nu trăim ca niște simpli bipezi, suntem ființe spirituale, societatea e o societate umană care antrenează o viață spirituală. De aceea, în orice societate democratică autentică, dialogul stat-biserică, stat-culte religioase, e un dialog cu atenție grădinărit, e un dialog cu atenție cultivat, pentru că în absența lui se poate ajunge la forme de extremism. Și dumneavoastră ați menționat câteva elemente firește negative, elemente de intruziune a statului care cumva a fost el însuși crispat în fața pandemiei. Am văzut oameni care ar fi trebuit să fie un model de echilibru, de înțelepciune, nu? Ca pe orice corabie aflată în derivă, aflată într-o situație extrem de gravă. Avem nevoie de niște conducători care să transfere un tip de încredere. Din păcate, ceea ce a dominat, cel puțin în primele luni de pandemie, a fost mai degrabă teama, ca să nu spun panica. Ori acest lucru, cred că a avut niște costuri mari, niște costuri materializate în stări foarte dificile prin care au trecut milioane de oameni singuri, fragilizați social, care n-au văzut decât negrul afișat în fața ochilor pe toate ecranele, a lipsit, adică, un mesaj menit să ne țină verticali, să ne țină încrezători în picioare alături de ceilalți. Ori, într-un asemenea context, cultele religioase, Biserica Ortodoxă Română, cred că s-au comportat exemplar și n-o spun cu un subiectivism de care, sigur, trebuie, în general, sau pot fi bănuit constant. Nu, nu e vorba de subiectivism. Eu aici, la dumneavoastră, mă simt realmente ca un prieten, ca un om total liber și sunt un om total liber, indiferent de funcția pasageră pe care o am și pe care puteam să n-o am și pe care n-o voi mai avea la un moment dat. Trebuie să ne întâlnim în calitate de creștini, să dialogăm și în calitate de cetățeni să purtăm un dialog, având în minte un lucru important, binele public, binele public care ne include pe fiecare dintre noi. Și în acest context, așadar, biserica, cultele religioase din România, cred că au fost un exemplu și de mobilizare caritabilă. Numai Biserica Ortodoxă Română a contribuit cu aproape 5 milioane de euro în registru caritabil în primele luni de pandemie. Nu am acces la cifrele cuantificate, nu, în urma ajutorului pe care l-au oferit celelalte culte religioase, dar care există și el cu siguranță.
Dincolo de asta, a funcționat și se vede acum în ultima perioadă, au existat câteva sondaje de opinie, încrederea oamenilor a sporit în biserică, în cultele religioase, pentru că oamenii în stare de restriște, în stare de suferință socială, bineînțeles că aderă în mod reflex la un suport care nu trece, cum spune Hristos. E vorba de suportul credinței. Exact. Există lucruri care nu se strică și aceste lucruri sunt de natură spirituală. Momentele pe care le-ați evocat dumneavoastră puteau fi evitate, cu siguranță. Post factum s-a dovedit, după o lungă perioadă, că s-au comis niște abuzuri. Cred că cineva regretă unele dintre acestea. Bineînțeles că în calitate de creștini nu trebuie să rămânem fixați în mod revendicativ și într-un mod menit să ne întristeze în continuare în acea perioadă. A fost o perioadă în care, bineînțeles, biserica inițial a fost percepută, aș spune, în mod nerealist, dar în timp s-a dovedit că, de fapt, realismul era de partea creștinilor, realismul nu era de partea panicarzilor, pentru că, iată, am trecut prin această pandemie, n-am ieșit încă din ea, într-un mod care pe creștini, eu cred că i-a onorat. S-au dovedit a fi exemplari în momentele publice, mă refer la pelerinaje, atât pelerinajul de la Sfânta Parascheva, cât și pelerinajul de la Sfântul Dimitrie din București, au fost momente de organizare publică exemplare. Nu iau în discuție elementele perturbatoare care s-au inițiat, care s-au înființat, ca să spun așa, în spațiul public la Iași. Nu, creștinii au dovedit că sunt oameni care iubesc ordinea și care știu să prețuiască cuvântul convingător care trebuie să vină spre ei. Ceea ce n-a funcționat a fost, aș spune, predictibilitatea. Nu s-a comunicat, cum spuneați și dumneavoastră, suficient din partea autorităților la nivelul acesta al relației cu cei care au și ei un cuvânt de spus și care sunt creștini. Și care ar fi putut fi chiar parteneri. Biserica ar fi putut fi cel mai bun partener în managementul chiar acest. A fost, să știți, la nivelul acesta social. La nivel social, biserica rămâne cel mai mare, cel mai puternic, cel mai bun partener al autorităților. E și cazul situației în care ne aflăm acum, când se discută atât de mult despre vaccinare, despre vaccin. O să vorbim și despre asta, probabil, în această emisiune. Trecând prin această panoramă pe care dumneavoastră ați deschis-o la începutul emisiunii, aș spune că lucrurile s-au limpezit pe parcurs, s-au comis câteva intruziuni din partea unui stat care a ignorat el însuși anumite lucruri, cazul Sfintei Euharistii, bineînțeles, sau închiderea bisericilor, când nu era cazul să fie închise. Sunt voci care, mă rog, și astăzi, folosind un sofism, spun că bisericile n-au fost închise, în sensul că nu s-a pus lacăt pe ele, dar credincioșii n-au putut intra în ele. Despre asta este vorba, să nu ne ascundem în spatele cuvintelor. Și mai ales în perioada de Paști, când, mă rog, am traversat cu toții atunci o experiență foarte dureroasă pentru creștini. Dincolo de asta însă, cred că ce am lăsat în urmă se va transforma și s-a transformat deja într-o experiență care ne-a îmbogățit pe toți. Avem datoria să spunem adevărul. Unul dintre aceste adevăruri este acela că statul trebuie să protejeze toate drepturile cetățenilor. Libertatea religioasă este unul dintre cele mai vechi drepturi care trebuie și a fost, este și va trebui prezervat cu maximă atenție, întrucât, repet, în orice societate care ține la normalitate, elementul moral, moralitatea publică, care e un derivat din moralitatea personală, este esențială. Cum credeți dumneavoastră că statul acesta,
Și autoritățile care, în continuare, parcă încă n-au învățat lecția aceasta, cum credeți că ar fi bine să procedeze plecând de la lecția învățată de anul trecut? Pentru că anul continuă cu aceleași provocări. Cum spuneam, dialogul este soluția unică într-o situație de criză. Dialog înseamnă dialog între corpurile sociale, între corpul politic, corpul religios, corpul societății civile. Există corpuri care formează, practic, ceea ce numim societate în general. Dialogul dintre ele într-o situație de criză este salvator, pentru că altfel apar excesele despre care vorbiți. Monologul întotdeauna este fie rodul unui tip de autism, fie conduce în timp la autism, adică la înstrăinare de celălalt, la ignorarea celuilalt, ori asta nu se poate petrece nici într-o familie restrânsă, nici într-un cadru larg al unei societăți democratice. Așadar, statul, dar și celelalte corpuri adiacente lui, au datoria să dialogueze, este natura unei societăți democratice, în care vocile sociale trebuie să se audă. Evident, nu toate deodată. Dar la întrebarea dumneavoastră v-aș putea răspunde că autoritățile laice, autoritățile statului, care firește, au fost copleșite de o responsabilitate uriașă. Nimeni nu cred că își dorește să gestioneze ceva atât de complicat precum situația economică a unei societăți afectate de pandemie și nu numai economic, sanitar și așa mai departe. Ceea ce dumneavoastră ați punctat ca niște excese care s-au consumat a fost rodul unei lipse de consultare și de aceea am pledat, continuăm să pledăm în continuare, dar am pledat, aș spune, cu un oarecare succes deja pentru inițierea unui dialog, pentru inițierea unui dialog instituționalizat între stat și cultele religioase, ceea ce e absolut firesc, nu e niciun act de eroism că deschizi un dialog, acesta ține de firescul lucrurilor. În urma acestui dialog apare ceea ce ne dorim cu toții. Apar lucruri clare, specificate în lege, pentru că știți mai bine decât mine, libertatea religioasă în mod firesc nu este suspendată total, nici măcar în război. Libertatea religioasă poate fi restrânsă, poate fi restricționată cu câteva condiții, între care cea mai importantă este aceea de a fi conformă cu legea. Acest lucru înseamnă că trebuie să știm dinainte ce se întâmplă cu bisericile în caz de pandemie. Pot fi ele închise? Există o lege pentru asta? Există această posibilitate legală? E doar o întrebare. Are voie statul să legifereze în sfera intimă, fierbinte a cultului religios? Răspunsul este clar, nu. Statul nu are căderea, nu are abilitatea teologică să legifereze ceva de natură teologică într-o societate. El are marea responsabilitate și în același timp povară de a chivernisi binele public, lăsând libertate și deci responsabilitate cultelor religioase de a se organiza intern într-un mod conform legii, firește, dar într-un mod care implică responsabilitatea membrilor acelei comunități religioase. Discuția legată de Sfânta Euharistie, și acum există oameni care, bineînțeles, nu sunt suficient de alfabetizați religios și care își dau cu părerea în legătură cu împărtășirea, cu lingurița, cum e cazul în Biserica Ortodoxă și în Biserica Greco-Catolică, spunând o enormitate, anume că virusul se transmite prin Sfânta Împărtășanie. Nu, răspunsul este absolut liniștitor, au fost anchete epidemiologice, există cel puțin două hotărâri judecătorești în urma acestor anchete epidemiologice, nimeni nu s-a îmbolnăvit în mod dovedit, nu, în urma acestor anchete epidemiologice din cauza Sfintei Împărtășanii. Aceasta e o problemă de natură pur teologică, care nu este legată în mod intrinsec
de o problemă sanitară. Discuția se deschide, sigur, foarte vast din acest punct. Dar din acest moment, cred că și statul a înțeles, aceasta era întrebarea dumneavoastră, a înțeles că există niște limite dincolo de care trebuie să înceapă dialogul și trebuie să înceteze monologul. Și acest lucru cred că e deja o achiziție bună a experienței prin care am trecut. Personal, nu mai cred că e posibilă închiderea, aș spune, abuzivă a lăcașelor de cult. Se va purta un dialog, dacă va fi vreodată nevoie, dar deja ne îndreptăm spre ieșirea din pandemie și sper să nu ne mai confruntăm cu asta niciodată. Eu cred că, repet, cred că am dobândit cu toții, autorități sau persoane private, o experiență pe care trebuie să o folosim, iar în calitate de creștini avem datoria să descifrăm experiența aceasta dureroasă prin care am trecut într-o cheie spirituală. Pentru că distanțarea dintre oameni, tema sau jumătate din tema noastră, a fost un exercițiu dur, un exercițiu pe care dacă nu-l descifrăm spiritual, în ce sens? Problema de sănătate a aproapelui meu, a celui pe care am ales sau am fost împiedicat să-l văd, am ales să nu-l văd, dacă m-am gândit la el, devine o problemă de natură spirituală pentru mine. E un exemplu de interpretare în cheie spirituală a încercării prin care am trecut. Avem datoria aceasta creștinească profundă, care ne definește, în fond, în calitatea noastră de creștini, datoria de a avea grijă de celălalt. În moduri diferite, nu există o singură rețetă de relație cu aproapele. Există varii registre ale acestei relații, o relație prin care, de fapt, ne mântuim. Nu ne mântuim altfel, știți bine, domnule Vasile, decât în relația noastră cu ceilalți. O relație care trebuie să fie dominată de bunătate. Iar această bunătate are multe chipuri. Așa este. Știm foarte bine cuvântul lui Dumnezeu, care ne învață și ne dă multe cuvinte de înțelepciune. Numai inima noastră, urechea noastră să fie îndreptată către urechile noastre să fie îndreptate către cuvântul lui Dumnezeu, pentru că mai ales în ultimile luni și aș spune ceea ce va urma, învățătura aceasta ne va fi de mare folos, pentru că până la urmă trăim învățând din experiențele noastre și experiențele noastre se vor duce mai departe, așa cum și întâmplările bunicilor, stăbunicilor noștri ne-au fost exemplu pentru noi în zilele astăzi. Și au trecut prin războaie, prin tot felul de alte probleme și omenirea a rezistat. Până la urmă, viața a mers mai departe, așa ca și noi rămânem promotori ai vieții acesteia. Dacă tot vorbim despre viață, suntem la o nouă fază a pandemiei, spune, și în România, ca și în alte țări europene, și nu numai, am ajuns la faza aceea vaccinării. Și știți că în momentul în care pronunțăm cuvântul vaccinare, indiferent cui ne adresăm, numai termenul acesta generează discuții de tot felul, contradictorii. E ca o înțepătură. Exact, o înțepătură care doare. Oricum te-ai poziționa, vei găsi pe cineva care să te critique, care să te pună la colț, așa că în ediția aceasta a emisiunii noastre vreau să tratăm și subiectul acesta sensibil. Este un subiect sensibil, să știți că nu îndrăznesc să-l deschid cu oricine. Noi am mai încercat să discutăm despre vaccin și cu alții lideri religioși și aici părerile au fost împărțite, dar au urmărit, să spunem, luările dumneavoastră de cuvânt în public, ce a fost deja publicat în presă, la televizor, am văzut mai multe interpelări ale dumneavoastră și mi-a plăcut una foarte, și de aici aș vrea să părăm. Spuneți la un moment dat că este un drept și nu o obligație. Vaccinarea, da, este un drept și nu o obligație. Sigur, e un truism, se știe lucrul acesta, că nu poate fi nimeni constrâns să accepte un act de natură medicală în absența propriului consimțământ. Dar această idee, firește că nu mi-aparține în totalitate, e repet, un loc comun. Dincolo de asta, însă, problema vaccinării merită totala atenție a noastră, a tuturor, pentru că
pentru a simplifica lucrurile, trecem printr-o pandemie, suntem față în față cu o boală. Care este mesajul pe care ți-l dă logica și bunul simț când te afli într-o asemenea situație? Mesajul este: am nevoie de un antidot, am nevoie să mă tratez dacă sunt bolnav sau să iau măsuri să nu mă îmbolnăvesc. Lucrurile așa stau în mod simplist formulate. Dincolo de asta, știm bine, pandemia a dat peste cap viața economică a societăților, este un blocaj de natură macro-socială, aș spune, peste tot în Europa, vorbim doar de Europa pentru că suntem parte a Europei. Într-o asemenea situație, ieșirea din pandemie se numește imunizare și este, din ce am aflat cu toții, o imunizare posibilă prin îmbolnăvire, nu? Și prin supraviețuire, dacă ai această șansă, și o imunizare prin vaccinare. Așadar, problema vaccinării, deși dumneavoastră a sesizat, creează o reacție disproporționată, n-ar trebui să fie o problemă cu majusculă. Este o problemă solubilă, la rezolvarea căreia au lucrat totuși de-a lungul a 10-11 luni de zile cei mai importanți cercetători din domeniul imunologic, epidemiologic, oameni care au creat niște vaccinuri care deja există și față de care n-ar trebui să ne raportăm irațional. De aceea am spus că Biserica Ortodoxă Română, din câte știu și celelalte culte religioase, nu pot decât să salute cu bucurie apariția unui antidot, apariția unui vaccin în plină epidemie. Discuțiile de natură bioetică care au început dintr-o anumită zonă și care aparent au o motivație, trebuie purtate cu multă grijă, întrucât trebuie să te bazezi pe probe irefutabile atunci când pledezi împotriva unui vaccin. Trebuie să vii cu probe de natură științifică în fața unei probleme de natură medicală, de natură tot științifică. Nu poți să amesteci teologia mistică cu problema medicală pură, care este în cazul nostru vaccinul. Trebuie să ai discernământ, într-adevăr, să nu faci pasul acesta fără să te consulți cu medicul de familie, cu oamenii în care ai încredere, este ceea ce cred că face orice om de bun simț, dar problema vaccinului, repet, ar trebui să fie o problemă tranșată, inclusiv în spațiul public românesc, unde, iată, cum spune Caragiale, se vorbește foarte mult, întotdeauna a fost la noi așa. Orice problemă antrenează discuții ample, contradicții extraordinare. Aceste lucruri ar trebui discutate la mese rotunde organizate de televiziuni, unde să participe în direct, la ore de maximă audiență, cred, persoane care au un cuvânt de spus din mai multe zone, dar în primul rând din zona științelor medicale, pentru că lipsa de informare este cea mai periculoasă. Opțiunea noastră pentru a ne vaccina sau pentru a nu ne vaccina trebuie să crească într-un cadru al unei, în cadrul unei libertăți informate. Există și o libertate dezinformată, așa. Există și puseie de libertate care nu ține cont de ceilalți și acestea nu cred că sunt în ordine. Cred că trebuie să operăm această opțiune în calitate de oameni informați. De unde ne informăm e o altă problemă. Preferăm informația de pe site-uri de care internetul este plin, dar care n-au niciun racord la realitatea medicală înaltă? Sau preferăm informația pe care o putem accesa fie din discuțiile cu oameni reprezentativi din domeniul în care a apărut vaccinul? Cred că e o întrebare retorică. E foarte important să nu renunțăm la discernământ, dar acest discernământ, știți bine,
operează între ceea ce ne este de folos și ceea ce nu ne este de folos. Ne este permis să spunem orice. Problema e a sensului. Să spunem lucruri cu sens și să ne informăm, cred că e datoria majoră a acestor zile. Creștinul trebuie să fie întotdeauna un om informat, un om care iubește adevărul. Și când iubești adevărul, cauți adevărul, te informezi din surse credibile, exact. Nu ignori știința și aici revine iar discuția aceea. Creștinul iubește știința, iubește medicina, Dumnezeu lucrează prin medici. Creștinul realist. Sfântul Apostol Luca a fost medic, să nu uităm lucrul așa, au mai fost și alții. Câți sfinți n-au fost medici? Inclusiv dintre ierarhii, după câte știm, sunt câțiva care, cei care sunt astăzi în România, sunt de profesie medici. Apropo de știință și credință, probabil lumea cunoaște acest adevăr, dar poate nu toată lumea. În realitate nu există niciun conflict între știință și credință, dacă ele sunt autentice. Conflictul apare, de fapt, între două credințe. Credința celor care refuză, să spun așa, vaccinul în mod a prioric și credința, care și ea poate îmbrăca forme de fanatism, ale celor care refuză total problematica spirituală. În general, vreau să spun, înțepenirea într-o credință fanatică împiedică orice dialog. Știința, la nivelul ei cel mai înalt, face o reverență credinței, credința la rândul ei face o reverență științei, cu condiția autenticității. Așadar, conflictul acesta este, aș spune, unul care nici măcar nu trebuie cultivat, promovat, cu atât mai puțin, cum spuneți și dumneavoastră, sursele trebuie să fie unele credibile, validate inclusiv instituțional, pentru că trăim într-o societate democratică în care totuși acces la informație există, slavă Domnului. Există și pericolul acesta al încălcării libertății prin constrângere, să știți. A spus foarte frumos că este un drept pe care îl are fiecare cetățean, nu este obligație, deci nimeni nu este obligat în acest moment să se vaccineze, dar există șansa aceasta, se poartă discuții și la nivel european, dacă vorbim de Uniunea Europeană, și aceste mesaj ajung în România despre posibilitatea de a nu mai putea călători, și aici mă pun și eu în situația aceasta, de a nu mai putea accesa anumite, știu eu, condiționări. Exact, condiționări. Deci, până la urmă, nu este obligatoriu, dar s-ar putea să fim constrânși de a ne vaccina pentru a putea, știu eu, exercita anumite... Eu recent am citit, apropo de ce spuneți, decizia actuală a Organizației Mondiale a Sănătății, care a respins această condiționare a călătoriilor de vaccinare. Ceea ce va rămâne probabil un timp în actualitate va fi testul pe care, înainte de o călătorie, va trebui să-l facem până la epuizarea acestei pandemii. Da, și de aceea, pentru că revenim la tema generală a libertății de credință, a libertății de religie, a libertății, până la urmă, ca valoare fundamentală a vieții. Dacă un om vrea să aleagă o anumită direcție, e propria lui alegere și nimeni nu poate să i-o încalce. Așa că și anul trecut, și în anul acesta au fost provocări, discuții și am simțit cu toții limitarea libertății de credință, a libertății de exprimare, câteodată ați observat și dumneavoastră că nu tot ce s-a... Dar sper că aici să se oprească, să nu se meargă mai mult, pentru că... E și greu să ne imaginăm un mai mult, pentru că s-au consumat deja lucruri extreme, ca să spun așa, de la suspendarea accesului în biserici, temporar, cei drept, până la interdicții despre care am apucat să vorbim. De aceea spun, mai mult decât atât, e și greu de imaginat. Stimate domnule Bănescu, mai avem câteva minute și aș vrea să concluzionăm întâlnirea din seara aceasta. Ne uităm la anul 2021. Așa, în virtutea credinței
pe care o aveți, în virtutea realității pe care o observați, privind la cei din jurul dumneavoastră, la știrile care apar, la ceea ce se întâmplă în lume, cât de optimist sau cât de pesimist sunteți în ceea ce privește anul acesta? Între pesimism și optimism, care par a fi două extreme astăzi, se așterne calea, aș spune, regală a realismului. E bine să fim realiști. În calitatea noastră de creștini, mai ales, un creștin autentic e un om realist care nu ignoră cele văzute, lumea celor văzute, și mai ales nu ignoră lumea celor nevăzute. La această intersecție dintre lumea văzută și nevăzută se înfiripă speranța întotdeauna, se înfiripă încrederea, se înfiripă dragostea. Aceste virtuți cardinale sunt posibile în viața noastră de creștini datorită realismului nostru. Credem că trăim într-o lume a celor văzute, știm lucrul acesta, știința face parte din această lume a celor văzute, dar știm foarte bine, această lume nu epuizează realitatea, dincolo de ea, chiar în paralel cu ea, există lumea la fel de concretă a celor nevăzute. Din această perspectivă, așadar, realismul se impune. Dacă vreți, îi dau o notă de optimism hrănită din experiența pe care am avut-o. Trecând prin ceva atât de dur, așa cum ați creionat și dumneavoastră, am ieșit chiar împotriva voinței noastre mai îmbogățiți. Nu putem să uităm ce s-a întâmplat. A nu uita are legătură întotdeauna cu adevărul. Am mai vorbit odată, cred, într-o emisiune. Adevărul înseamnă și neuitare. Deci e bine să mergem spre adevărul Hristos, neuitând și lucrurile care ne-au însoțit până la un punct pe acest drum. Sunt așadar, rămân realist, consider că biserica, bisericile, cultele religioase au un enorm aport la binele public, la viața cetății, la viața socială, cu condiția să fie libere, să nu li se afecteze niciodată libertatea de expresie în cadrele lor. Cred că întâlnirea dintre stat și culte, dintre stat și biserică, poate rodi foarte bogat și foarte frumos, cu condiția ca acest dialog să fie unul real, să fie prezent permanent. 100% de acord cu dumneavoastră, mai ales că spunea cineva așa într-un mod extraordinar și mi-a plăcut: cel ce ne-a scăpat anul trecut și în alți ani de atâtea probleme, s-a îngrijit de sănătate, s-a îngrijit de hrana cea de toate zile, o va face și în continuare și anul care urmează. Deci, oricât de rău ar fi, nădăjduim în Dumnezeu, El care ține totul în control, că va fi de partea noastră, bineînțeles, și noi va trebui să continuăm să fim de partea Lui. Să nu uităm cuvintele Lui și să nu uităm că este contemporanul nostru. Hristos e contemporanul nostru. Cuvintele Lui sunt, în primul rând, cele din Predica de pe Munte. Aș spune să recitim în momentele noastre de cumpănă capitolele acestea din Evanghelia după Sfântul Apostol Matei. Predica de pe Munte este mesajul lui Hristos care ne poate revigora spiritual și moral absolut oricând. Aș mai avea o singură întrebare la final, pentru că aș vrea să oferiți un sfat și credincioșilor, celor care poate așteaptă un mesaj din partea purtătorului de cuvânt al Patriarhiei în ceea ce privește ascultarea de autorități. E acum pusă la îndoială dacă mai e cazul să dăm cezarului ce al cezarului și lui Dumnezeu. Deși, așa cum am discutat, în momentul de față eu nu văd un conflict între ceea ce trebuie dat lui Dumnezeu și ceea ce trebuie dat cezarului. Asta e părerea mea personală. E o părere întemeiată pe realitate. Nu există o contradicție între cele două lucruri.
Iar acest îndemn al lui Hristos rămâne permanent actual ca orice cuvânt al lui. Firește că trebuie să dăm în continuare ce este al cezarului cezarului și ce este al lui Dumnezeu lui Dumnezeu. Această tranșare dumnezeiască pe care a făcut-o Hristos în legătură cu viața noastră socială rămâne permanent actuală. Important e să nu amestecăm lucrurile, să dăm cezarului ce este al lui Dumnezeu și invers. De această confuzie trebuie să ne ferim. Amin, spun și eu. Stimate domnule Bănescu, vă mulțumesc foarte mult pentru prezența dumneavoastră în emisiune. A fost o discuție excelentă. Ca de obicei, ne-ați onorat cu cuvinte frumoase, cuvinte care ne-au încurajat și cu siguranță vă mai așteptăm și la o altă ediție. Eu vă mulțumesc mult cu recunoștință, domnule Vasile, și salut călduros pe toți frații creștini din această țară. Vă mulțumim și noi. Stimați prieteni, încheiem emisiunea din seara aceasta. Vă mulțumim că ne-ați primit și în seara aceasta în casele dumneavoastră. De aici, de la București, vă salutăm și până data viitoare vă spunem la revedere!